Romanța tinereții, versuri de Ion Minulescu. Necunoscuta care se vindea n-a vrut să-mi spună în prima zi cine era. Dar fiindcă ea aflase cine sunt, poetul poreclit fluierăvând, și fiindcă mă ruga stăruitor să-i fiu și eu din când în când cumpărător, sinceritatea ei m-a înduioșat. Și în cadrul prețului fixat, un preț absurd, ridicol și meschin cu care aș fi băut un kilogram de vin, m-am îmbătat de gura ei și am adormit pe laurii idilelor lui Teocrit. Dar vai, necunoscuta se vindea nu numai mie, dar și altora. Și azi un ciocoi, iar mâine un calic, o cumpărau la fel mai pe nimic. Căci ea, flămândă veșnic, se grăbea să-și vândă gura dulce ca la tarapana. Eu singur, doar nu m-am sfiat să-i spun că-s gata să-i ofer un preț mai bun. Dar cum îi luase mintea Dumnezeu, necunoscuta s-a spălat pe mâini cu prețul meu. Și atunci de teamă să n-o bat sau să o ucid și să o ascund sub pat, deși o iubeam, am renunțat la ea și n-am mai vrut să știu cine era. Dar într-o zi, cu ploaie și cu vânt, necunoscuta care se vindea s-a dat la fund și a dispărut. Și nimeni n-a mai întrebat de ea, de când îi intrase parcă în pământ cu numele ei mereu necunoscut. Și totuși, eu am întâlnit-o iar. Dar nu ca altă dată pe trotuar, la cafenea sau în tramvai. Am regăsit-o în ziua de 1 mai, ascunsă de un sfert de veac, într-un sertar, în care sta de veche cu minte și aștepta o zi măcar să-mi mai aduc aminte și de ea. Dar ce păcat că regăsirea ei m-a îndurerat. Și în loc să o mai sărut cum aș fi vrut, am început să plâng cu adevărat. Necunoscuta care se vindea, de data asta nu mai era ea. Era doar vechea ei fotografie pe care mi-o dăduse numai mie. Și acum, cred că ați ghicit cine era necunoscuta care se vindea. Era chiar tinerețea mea.